Lidl pregătește surprizele din cooking show-ul tău preferat. Dor dinții, nu trebuie decât să spui, au, mă doare. Și uite cine apare. Numele meu este Jun Cănaru Iulian, sunt medic dentist și am venit să vă pregătesc un mușchiuleț de porc cu sos de merișoare și un piure cu șufe. M-am născut pe Valea Bistriței, orașul Broșteni, orașul în care am învățat Ion Creangă, caprele Irinucăi, fuga cu pluta pe Bistrița. Acolo m-am născut, acolo am crescut și îmi face mare plăcere să mă reîntorc de fiecare dată acolo. Copil fiind, mă implicam în treburile gospodărești și mama îmi cerea de foarte multe ori ajutorul și așa a devenit o pasiune. La Șef la Cuțit am venit ca și o provocare să văd dacă gusturile mele sunt și pe gustul celor trei șefi. Profesez din anul 2009. Înclinația presupun că o am de la tatăl meu, care a fost salvator într-o mină din nordul Moldovei. Din păcate, tatăl meu nu mai există printre noi. A decedat. El a fost miner. Fiind salvator, practic el intra în mină în momentul în care erau accidente, în momentul în care se surpau pereții minei. Prima dată m-a dus tata în mină, la vârsta de 10-11 ani, îmi spunea, dacă nu pui mâna pe carte, uite, aici o să ajungi. Și asta m-a determinat să învăț și să ajung ceea ce sunt. Și am plecat de acasă singur și m-am înscris la facultate. Vindeam cosmetice în timpul liceului și îmi strângeam bani și eu m-am dus pentru că ei mei mi-au zis, păi, noi suntem doi pensionari, n-avem cum să te ținem. Și mergeam, frații mei locuind în Italia, în fiecare vară mergeam și munceam în Italia și îmi strângeam bani pentru facultate și sunt pentru ce îmi trebuie. Ambiție. De aia nu am vrut să mă dezamăgesc în primul rând pe mine. Am zis că pot și trebuie să termin facultatea și să fac ceea ce mi-am propus. Abia aștept să-i cunosc pe cei trei șefi, dar în aceeași măsură am și o ușoară strângere de inimă din cauza criticilor lor. Aș putea să fiu pe placul lor sau m-ar putea ca preparatul meu să nu le placă deloc. Dar nu mi-e frică. Un șut în fund, un pas înainte. Vine primăvara, se așterne în toată țara. Floricele pe câmpii, hai să le adunăm copii. Pam, pam. Deci are floricele. Da, asta clar. Sigur are. Desert cu floricele, băi. Nu, e ceva că fierbinte și cald și bun. Și ar fi bine să fie o fripturică. Fripturică, friptu. O fripturică, bă. Hai, ce mă pocălești, bă. Tot un fel de desert e și ăsta, că uite, are dulceața asta de merișoare. Vreau pâine cu unt atunci. Și întrebarea mea este, de ce te bași peste mine? Deserturile erau treaba mea? Păi da, deasupra e desert, restul e treaba noastră. Bă, se întâmplă ceva în sezonul ăsta. De ce nu... Ce se întâmplă cu sarea? Sarea este jos sub pământ, a fost descoperită la un moment dat, înaintea romanilor, mi se pare. Bă, sarea l-a descoperit fost... noi, nu e pe ea. Era aici? Da, ea era aici. Romanii au folosit sarea pe post de salariu. De aici și... Drop de sare în spinare. Da. Cred că e un copil, undeva în jur de 14-17 ani. Tânăr, venit din familie de ingineri cu renume, de aia care desenau pe hârtie cu creionul tehnic, mamă, îmi are niște tăieturi senzațional de drepte. Cum le are? Aia zic. Bună seara, șef! Salut! Copil mai mare. Mare. Eu mă numesc Jun Cănaru Iulian. Iulian. Am 37 de ani, sunt medic dentist. Ia mă, băi, hai! Hai mă, că ți-arătesc dinții. Că e albit. Eu nu mai pot să mai fac albire. Am făcut o dată, am vrut să mă bat cu toată lumea pe stradă, pe drum spre casă, nu mai fac niciodată albire. De ce? Doare ca naiba albire. Nu cred. Hai mă, lasă-mă, zice. Albirile se fac controlat în cabinet. Albirile se pot face controlat în cabinet. Păi în cabinet am făcut-o, dragul meu, n-am făcut-o la curs de stradă. Problema e când ai ieșit pe stradă. Când am ieșit pe stradă și bătea vântul, am vrut să mă bat cu taximetristul, nu spre casă. E să oprește aerul condiționat. Nu-mi place la dentist. De ce? Da, aici e, să știi că s-a creat acum e o barieră între noi trei și cu tine, pentru că
Eu am la dentist, eu prima mea experiență... Nu ochelarii de vină! Prima mea experiență la dentist când a venit cu acu, i-am problema? Dat un shot, ei nu înțeleg. Nu medicul dentistul ăla, chirurgul ăla e de... Ce chirurg, mă? Ăla care îți bagă, care să... Tu? Tu ești chirurg? Tu tai? Tu ești... Eu tai eu. Cu implant, tu ce tai? De ce te-ai făcut, mă, omule dentist? Practicam un concept. Make people smile. Coglinda unui om este zâmbetul. Asta mă determină să-mi exersez și să-mi practic meseria și să o fac cât mai bine. Mai gătești tu pentru altcineva? Prieteni în general și pentru mine, în primul rând. Pentru pacienți? După ce l-am scos dinții, le dai piure? Ei, alt. Cum sună asta? Bună asta, bună asta! Bună asta! Ce? Vă scot doi dinți și vă recomand să mâncați piure. Am o rețetă, uite. Lângă rețeta de antibiotic, vă dau și rețeta de piure.